Salut! Astăzi facem niște ardei copți pe foc, pe jar. Hai să vedeți cum se... Am luat un pic ardei și îi punem pe grătar și se coacă. Să filmează. Și lăsăm să se coacă. Ardeii deja și copți, uite, pe parte, acum îi întoarcem. După cum vedeți, ardeii făcuți, îi scoatem. Ia uitați, ce frumoși sunt. Am mai pus niște ardei până să fac ceilalți. Mai luăm care sunt făcuți, de exemplu pe ăsta. Ardeiul băgăm un pic în apă și pe urmă îl curățăm. Ia uitați, cam așa. Ia uite. Și următorul ardei curățat. Revenim când îi terminăm pe toți. Ardeii sunt gata. Acum pregătim să-i punem în borcanele. Înainte îi curățăm de cotoarele astea și pe urmă îi punem în borcane. Punem o dată aici pe mijloc. Cade. Și scoatem sâmbureii. Și punem aici. Și așa îi facem pe toți. Simplu, nu? Vă sfătuiți să încercați și voi acasă. Nu vă mai rețin, vă las că am de lucru. Ardeii am curățat. Și acum trecem să facem saramura pentru băgat la borcan. Aici am pus 1 litru de apă, jumătate de litru de sare, jumătate de litru de oțet, câteva foi de dafin și câteva boabe de piper. Și lăsăm să fiarbă să facem saramura pentru ardei. Și mergem să băgăm în borcane. Acum punem în borcane. Compoziția e gata, s-a răcit un pic și acum o punem în borcane. Acum adăugăm compoziția, luăm o lingură și în următorul. Și în următorul. Zăbărțăm aici să intre bine peste tot. Adăugăm puțin să umple până în vârf. Punem capacele la borcane. Și gata, am terminat procedura. Și acum îi punem la fiert îndunți. Am fiert și ardei îndunți, ia uitați. S-a aproape gata. Îi mai lăsăm 15 minute să fiarbă bine și gata. Ardei copți i-am pus la borcan pentru iarnă, sunt gata. I-am fiert și îndunți. Vă mulțumesc că v-ați uitat până acum. Ai noroc!